Bună dimineața! Așa arată de dimineață. E frig afară și de-aia ne-am luat un hanorac mai gros. La 7 a trebuit să fie la școală, doar că eu la 7 m-am pornit. Azi e și ziua profesorilor, doar că nu o să fac un vlog că azi e ziua profesorilor. Așa, o zi din viața mea din octombrie și o să vă arăt pe parcurs ce o să fie. Plec acum acasă, pot spune un lucru că sunt obosită. N-am făcut, cine știe, și eforturi mari, dar oricum, o zi de școală te obosești. Ceea ce vreau să spun e că voi n-ați știut despre mine că sunt scriitoare de poeme și deja două cărți am. O carte cu poezii și o carte care nu de mult am și scos online. Este despre autobiografie, nu este basme sau povești, este autobiografie. Acolo sunt două capitole postate. Zilele trecute am postat al doilea capitol, iar prin septembrie am postat primul capitol. Ceea ce, nu știu, prin asta eu găsesc refugiul meu. O să pun poza aici și o să o vedeți. Linkul nu o pot nici că acum adăuga pentru că linkul e foarte lung. Nu pot pune nici pe Instagram pentru că e linkul prea lung. De aceea eu pot pune doar arăta coperta și pot spune că aplicația în care sunt publicate cărțile este Wattpad. Cu toții știți pe aplicația asta Wattpad și deja scrieți cartea dorită astăzi și nedorită mâine. Nu știu, sunt aici copii care se joacă, în fine. Atât vreau să spun. Cartea ați văzut-o și deja o să ne vedem pe deja data viitoare.